Bună dimineața din nou, prieteni, începem partea a doua emisiunii Play. Sperăm că am învățat câteva lucruri importante și sănătoase pentru cei care vor, își doresc, au sau vor avea cățel. Trecem mai departe, vorbim în partea a doua emisiunii despre un lucru, puțin ciudățel pentru la noi, dar noi vrem să-l promovăm și vrem să-l aducem cât mai aproape de voi și mai ales că este vorba de ceva original, este vorba de ceva creat și o las pe Nico să vă facă prezentarea următorului invitat. Ei bine, câte doamne și domnișoare ar avea curajul să iasă pe stradă machiate, strident și îmbrăcate pe măsură, adică tot strident. Ei bine, invitatei noastre nu-i pasă de gura lumii, așadar este chiar foarte mândră de stilul ei și este un stil abordat din anii 80, originar din Japonia. Este vorba de trendul Visual Kei, al cărei trend ea este adeptă și vrea să-l promoveze la noi în oraș. Sunt convinsă că mulți dintre noi au văzut pe aici, pe acolo, așa, cam despre ce este vorba, dar vrem să o prezentăm pe ea pentru că are un loc foarte special, normal să spunem pentru ea. Bună dimineața, Laura! Spune-ne mai multe despre trendul Visual Kei. Știm puține lucruri noi, tu știi mai multe, vine din Japonia. În primul rând, mulțumesc pentru invitație. Bine ai venit! Deci stilul Visual Kei a apărut prin anii 1980 în Japonia și se caracterizează prin ținute foarte extravagante și coafiuri foarte colorate, dar în principiu machiajul și ținutele sunt foarte teatrale și asta pe mine m-a atras foarte mult. Bine, nu te-am invitat, să nu crezi că te-am invitat că a venit, că a trecut Halloween-ul nu, și... Nu am invitat, nu, a venit, dar ea singură. Eu sunt Halloween-ul. Dar, cu ocazia asta, uite, tu poți să dai niște idei foarte originale, să faci niște machiaje. Am văzut în... portofoliul meu. În portofoliul tău niște machiaje foarte frumos elaborate. Deci, eu mă inspir foarte mult din diferite stiluri vestimentare din Japonia, ale oamenilor, de pe stradă chiar. Și de acolo creez diferite machiaje și ținute. De exemplu, ținuta de astăzi este o combinație între gothic, lolita și, nu știu, ceva dansatoare de cabaret, dacă se poate spune așa. Fiecare ținută și machiaj îmi place, deci mă inspir de la un anumit artist, dar îl personalizez, îl fac în stilul meu, cum ar veni, deci nu copiez. Am tot văzut ideea site-uri este... gothic, lolita. Da. Ideea este că gothic, lolita îmi place cel mai mult stilul. Ideea este că stilul Visual Kei se axează mult către partea artistică, da, către artiști, către actori, nu? Da, da. Care vor să fie puțin diferiți, vor să iasă în evidență, vor da, să-și exprime originalitatea, nu? Am dedus. Da, deci în momentul când ei apar pe scenă, este impactul ăla vizual. Da, datorită vestimentației foarte ieșite din comun și teatrale și a machiajului. Și asta. Cum ți-ai descoperit tu pasiunea? Cum ți-a venit ție? Hai să mă îmbrac și să mă machiez ciudat. Prin strident. Anul 2010, așa să zic, mă uitam la un tutorial pe YouTube, tot așa cu machiaj. Atunci nu prea eram interesat așa foarte mult ca acum pe planul ăsta. Și mi-a plăcut foarte mult că am văzut un tutorial în care era machiată o persoană mai teatrală așa. Și apoi am realizat că e bărbat. Ei sunt foarte feminini, artiștii japonezi. Da. Și mi-a plăcut foarte mult această transformare, nu știu. La început era bărbat și apoi arăta ca o femeie. Nu știu, tot felul de flori și pene și sclipici pe față. Deci mi-a plăcut foarte mult, foarte mult. Și am zis că să încerc și eu așa ceva să văd. Câți mai sunt? Mai ai un grup cu care da, lucrezi? Da, dar la București. Și ne întâlnim numai la convenții de cosplay, ne întâlnim la concerte, Visual Kei se organizează și la noi, ca să nu știați, și la Cluj, și la București, dar deocamdată se axează mai mult pe convenții de cosplay, de anime. Deci totul este o pasiune. Da. Este da, o pasiune. Pentru mine este o pasiune. Nu v-ați gândit să vă deschideți tu și prietenele tale sau un butic Visual Kei da, deci, Craiova?
Nu știu, poate pe viitor. Fiecare adică să promovați mai mult acest trend. Deocamdată în Craiova, din păcate, sunt singura care încearcă să promoveze acest stil, dar pe viitor... Da, eu sunt convinsă că, uite, da, pe da, calea asta poate mulți se regăsesc în această pasiune și vor să o împărtășească cu tine. Da. Va fi un grup mai mare și mai mare, da, și tot așa... Da. Cum te pot găsi prietenii noștri de acasă sau domnișoarele care se uită la noi în momentul de față și uite ce interesantă e, este invitata din această dimineață de la Play și vreau să o găsesc pe Facebook sau poate are un site oficial. Păi mi-ar face mare plăcere dacă s-ar găsi noi adepți sau adepte. Păi pe Facebook se numește Craiova Arta Machiajelor, acolo postez tot felul de machiaje create de mine. Da. Și costume și tot ce fac eu acasă, da. Foarte iată, interesant. Iată, dragi prieteni, Craiova Arta Machiajelor. Găsiți sigur pagina de Facebook și acolo butonați voi și o să-i scrieți despre ce sunteți interesați, nu? Bănuiesc că ai prieteni pe Facebook care da, foarte vor mulți, să, foarte mulți, da, care vor să adere la... Da, acolo pot să vizualizeze, deci la mine concept. Pe blog tot felul de albume în care am postat poze de la concerte, de la întâlniri, diferite, foarte multe evenimente din ăștia, da. Și, cum spuneai, la Cluj sau la București, vin trupe din... Japonia. Din Japonia? Da, da, în concert, da. Și este foarte frumos. Dar deocamdată, cum v-am zis, se organizează mai mult convenții anime. Acest stil îl văd mai mult... scenic. Și îmi spun, sau... exact. O combinație între muzică și teatru. Muzică, da, artă, da, film. Este o adevărată artă. Dar ce se întâmplă în Japonia? Pur și simplu merg oamenii pe stradă, da, așa. Adică sunt nonconformiști. Există zone în Japonia. Harajuku, de exemplu, sau... nu vine acum, dar în principiu în Harajuku, în care lumea în weekend se îmbracă în diferite stiluri și efectiv așa iasă pe stradă. Și cei mai îndrăzneți reușesc și... Foarte tare. Da. Foarte tare. Iată, cine se aștepta ca asiaticii să fie așa non-conformiști? Dar mai ales da, că acolo, sunt foarte creativi. Foarte creativi. Mai ales, dacă nu greșesc, sunt și îndoctrinați, înregimați, da, acolo. Noi sunt... Datorii ne vorbim doar de o zonă acolo. Nu de toți. Iată că de acolo vine stilul ăsta Visual Kei. Da, Visual Kei se numește. Și nu este îndoctrinat cu nimic. Adică cât mai liber, cât mai ciudat, da, cât mai original. Deci Visual Kei în principiu este nu neapărat că este un stil vestimentar. Este un stil de viață. Muzical, da. Deci un stil de viață, da. De care te poți exprima liber. A, exact cum vorbeam despre cultura hip-hop din anii 80-70, cultura hip-hop, știi că a fost boxy alături de și noi. Și am fost foarte pasionată și încă sunt. Da? Da. Atunci, dacă foarte ești pasionată, te invităm... Nu mai este foarte mult, la ora 2, chiar astăzi va avea loc concursul Just for Fun, ediția a doua, street dance, break dance, parkour, concert, no antidote. Chiar am și făcut cursuri. DJ, avem foarte mulți invitații. Serios? Și de la București. Te așteptăm și pe tine, mulțumesc, așteptăm frumos și pe cei de acasă la ora 2, sala Voința, sala fostă Voința, acum actuală Matei Basarab. Ok, vorbeam despre acest stil puțin ciudățel pentru da, noi. Visual Kei. Visual Kei. Așa este. Visual Kei. Visual Kei. Yeah. Cum să încurci aceste okay denumiri? Foarte important, foarte important că tu ești pionierul acestui stil în Craiova, nu? Sperăm să vedem cât mai multă lume și originală. Și eu la fel. Originală, că asta este foarte important să depășești pragul ăla de comun. Știi? Și așa este. Uite, prin asta te evidențiezi. De unde îți cumperi tu toate materialele necesare? Te interesezi pe net, intri pe site-uri. De exemplu, perucile le comand. Tu acum ai o perucă? Da. De exemplu, acum este o perucă până aici, care este filată și eu am
stilizat-o așa într-o parte. Deci este o perucă scurtă și acesta este părul meu. Aici. Am înțeles. Da? Deci eu stilizez perucile, în principiu costumele, adică costume, hainele care mi le cumpăr, se găsesc numai la târguri sau la second hand, pentru că acolo aduc chestii vintage, chestii vechi. Deci numai de acolo. Dar întotdeauna le personalizez hainele, nu le las așa. Le fac în stilul meu, cum îmi place mie. Mai cost o fântiță, o verde. Deci nu le las niciodată la fel. De exemplu, aici, pe acest corset, eu am atașat aceste zale. Da. Foarte interesant. Croitorie, machiaj. Da, deci eu fac, cum v-am spus, stilizez peruci, fac machiajele, costumele. Apropo de acest lucru, creație, da. Cât la sută pentru tine este pasiune? Păi și i-a spus că 100%. Este, este muncă. O întrebăm pe ea și o lăsăm pe ea să ne spună, pentru că poate mai are și alte activități, poate cântă, poate dansează, poate, nu știu, just for fun. Da, spuneai că, dacă am înțeles înainte de promo-ul just for fun, spuneai că ai luat cursuri de dans sau... Acum câțiva ani, da, de street dance. Îmi place foarte mult să dansez, da. Și să cânt. Foarte Dar interesant. Pasiunea mea pentru Japonia, pentru mai ales pentru stilul ăsta visual kei, este 100%, deci e pasiune. Nu este nimic... Să înțeleg că vrei să ajungi în Japonia. Da, deci eu vreau să ajung make-up artistul unor artiști. Muzicieni, nu contează ce. Dar asta vreau să fac, da. În mod sigur, muzicienii și de la noi din țară și din afara țării sunt și au stiliștii lor și în mod sigur tu îți vei găsi, de ce nu o trupă, de ce nu da. Un artist, o artistă care să te reprezinte și să o reprezinți. Da. Și în bănuiesc că se poate, dacă îți dorești cu adevărat, dacă îți dorești cu adevărat, poate da. Deveni realitate, nu într-adevăr. Nu o să renunț oricum. Păi cum să renunț dacă de-abia ai început? Da, exact. Deocamdată... Da, din martie, chiar din martie. Da. Ia uzi. Ce să zicem, noi susținem vă mulțumesc foarte mult. Tot ceea ce este original, tot ceea ce este nou. Și vrem tocmai de asta îl și promovăm. Nu se mai vede foarte bine albumul, dar te așteptăm, eu știu, și cu alte ocazii. Mulțumesc și să sperăm că nu o să fii singură, o să fii și cu încă da. Alți oameni pe lângă tine, care deja... O mică comunitate de da, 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 o comunitate care putem să o începem chiar de astăzi. Cei ți-a care plăcut, se uită la sigur că da, oricum, plăcut, sigur că da. Încerc să ne spui că trupa nouă Antidot ar putea să fie visual kei. Nu știu dacă băieții ar accepta să fie ei visual kei, dar mie cu siguranță îmi place excentricul. Și de ce nu... Iată că ai găsit trupă. Poți să ți încerci abilitățile da. Și talentul pe mine. Deci eu pot să fac machiaj în funcție de stilul respectiv, nu neapărat de visual că e stilul. Funcție da, da, da. Am înțeles. Da. Deci te pricep să faci orice. Poți să faci și pe loc. Da. Nu te legi valabil, doar de... E valabil numai pentru fete, e valabil și pentru băieții, poți transforma, deci mie îmi place foarte... Face... Da. Deci da, băieții pot defini femei da. Și... Mă fascinează să machez băieții, în principiu. Da. Ce vrei să spui? Din punct de vedere al machiajului, Cristi. Da, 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 da. Bine, visual kei suntem foarte foarte interesați să vedem ce și cum ar arăta trupa nouă Antidot stil visual kei. Așa că poate de Halloween-ul viitor vom mm-hmm. concerta și vom fi pe scenă și mâine poate să fie Halloween. oricând poate fi, nu? Da, pentru mine e de trei ori pe săptămână Halloween. Eu sunt Halloween. Așa, așa pățești, așa ți spun prietenii, tu ești Halloween, a venit Halloween. Câteodată da, dar la început, când am început cu costumele ăștia, lumea percepe chestia asta ca pe niște costume, eu zic că sunt ținute pentru mine, dacă eu sunt obișnuită cu ele, că la început numai în casă le îmbrăcam și apoi m-am hotărât să ies și afară. La început au fost reacții foarte negative și foarte multe, dar am observat că în Craiova sunt și foarte mulți oameni care mă susțin, deci chiar foarte mulți. Și am realizat că numai costumându-mă așa, pot să întâlnesc numai oamenii care am nevoie de ei în viitor, în viitorul carierei mele. Deci numai așa. Da.
Noi îți dorim mult succes și îți dorim să ai din ce în ce mai mulți, să ai din ce în ce mai mulți adepți la stil și îți dorim să găsești cât mai mulți artiști să-i costumezi și să-i machezi. Și în Craiova, sunt convinsă că sunt... M-am tot uitat la ea, m-am tot uitat, dar nu pot să mă abțin. Ok, dacă tot a trecut și Halloween-ul, dragi prieteni, noi vă dorim să aveți parte de zile plăcute, zile frumoase și să fiți cât se poate de original, pentru că asta este un lucru important, e un plus. Adus... Să n-aducă ghinion. Nu, roșu? E un plus roșu, adus... Roșu, nu, aduce pasiune și dragoste. Într-adevăr. Scuze, Cristi, că te-am întrerupt. Încercam să fiu profund, dar ai distrus tot. E bine să fii pro. Ok, dragi prieteni, vă mulțumim că ați fost alături de noi și în această dimineață. Nico, îți mulțumesc, îi mulțumim și invitatei noastre în această dimineață. Eu vă mulțumesc dimineață. Cel mai mult pentru invitație. Și te mai chemăm la noi și mulțumesc. Poate facem și o demonstrație de machiaj. Da, sigur că da, ar fi o pierdere. Și nu uitați că noi ne grăbim puțin să ajungem la concurs și să nu uităm că și de seară. Da, se întâmplă mare concert, mare download se numește. Avem și invitații pentru voi dacă vă înscrieți la Play 3 TV, e concurs cu invitații download, mare nebunie, Boris Werner, Negru, Pagal, Kata și Guli. Se lasă cu muzică electronică de seara. Se lasă cu After Hour, dar asta după ce dansăm la Just for Fun, nu? Vă mulțumim că ați fost alături de noi. Și foarte important, fiți oameni de calitate și ascultați muzică de calitate, pentru că asta ne face originali.